pentru să-mi doneze mereu lumea. Mă înțelegeți? Am primit un mesaj în privat. Eu intru să stau de vorbă cu lumea. Și de asta. Nu intru să-mi doneze mereu lumea și las-o să mă vorbească cât vrea ea de rău. Las-o să mă vorbească cât vrea ea de rău, să lovească în mine, că nu mă bag în seama cu ea, dă-i pace. Plata Domnului. Dacă atâta știe să facă, n-are rost. Că mi-ai primit mesajul tău în privat. Mi-a furat telefonul, mi l-a smuls din mână. Hai mă, lăsați-mă, vă rog frumos, ieșiți afară care veniți aici cu hate. Vă rog din suflet, da? Eu nu vă oblig să stați aici, eu nu vă oblig